Bună ziua, lei mei frumoși! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii octombrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu. Nu uitați să vedeți etalarea unde voi aveți, voi insista tot timpul ca să vă aduc aminte, da? Să vedeți etalarea unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a completa cât mai bine ceea ce veți auzi astăzi. Începem cu provocarea, ca întotdeauna, să vedem care este ea, cu ce alte energii vine acompaniată și ce sfaturi putem să găsim. A sărit 10 de monede. Provocarea este să construiești. Am mai văzut acest aspect unde la Gemeni. Nu știu dacă aveți de-a face cu un geamăn, nu are importanță. Aici vorbim despre, domne, ești provocat să construiești. Că e vorba de a construi o relație, că e vorba de a construi un imperiu, de ce nu? Ești provocat să construiești ceva care să dureze în timp, să construiești o familie, să construiești o afacere. Nu are importanță. Duo în domeniul în care știi că simți provocare, da? Tensiune, când simți că ești tensionat, că, Doamne, trebuie să ajung să construiesc acolo, pe acea arie a vieții mele, intră în joc, îmi vine să zic, și la tine. Și la Gemeni am zis același lucru. Hai să vedem cu ce vine la pachet. 10 ăsta de monede. Ia uite. Îndrăgostiții. Pași de spade. Împăratul. Wow! Atenție mare la control. Aici nu e nevoie de control. E nevoie de disciplină. Regina de cupe. Dragi lei, energia ta este de tristețe, 5 de cupe, de dezamăgire, de deziluzie, poate fi pentru unii dintre voi. Wow, turnul, forța. Ce faceți, mai oameni buni, aici? Ce ați pățit? Am avut acum un deja vu. Cred că am mai zis același lucru la o altă etalare la voi. Ce ați pățit, mai oameni buni? Tu trebuie să ieși de aici. Pentru că tu nu vezi. Tu nu vezi provocarea asta. Tu nu vezi că în loc să construiești, că de-aia ești provocat să construiești, în loc să construiești, tu distrugi. Te-ai distrus singur pe dinăuntru. Din cauza ego-ului tău, din cauza controlului. Am simțit să zic aici mare grijă la control. Ce ai vrut tu să controlezi, să fie lucrurile cum... Așa, încăpățânat, cum ai vrut tu să fie și tot tu ți-ai luat aici. Ți-au ieșit lucrurile total pe dos. Tu trebuie să conștientizezi că ți-ai făcut rău singur și că mai rău te-ai tras în jos în loc să ajungi aici la stabilitate, la construcție solidă. Ceva din atitudinea ta trebuie văzut. Ceva din atitudinea ta sau din nevoia ta de control sau ceva din faptul că tu nu ai văzut. N-ai văzut, domne, aici, că ești cu spatele la turnul ăsta. În loc să privești, să te iluminezi și să zici, ok, înțeleg ce se întâmplă, înțeleg de ce se prăbușesc lucrurile în viața mea, înțeleg de ce pierd sau de ce am pierderi, da. Înțeleg de ce sunt apatic, trist tot timpul, înțeleg de ce nu merge bine. În loc să faci această iluminare, să se producă această iluminare, tu ai fost fixat aici, fix. Leul este o zodie fixă. Ai fost fixat aici doar pe am făcut greșit lucrurile. Știu și eu. M-am înșelat, nu trebuia să zic aia. Sau pur și simplu aici l-ai luat pe nu în braț și ai zis nu știu cum să fac.
ți s-au revelat multe lucruri în ultima perioadă. Ce ai făcut cu ele? Pentru că eu nu văd să fi făcut nimic cu ele. Și tu aici continui să fii provocat să construiești solid. Da? Și aici tu ești dezamăgit de propriile tale acțiuni. Ca să ne înțelegem. Asta vrea să ne zică combinația asta, sau cel puțin asta îmi transmite mie în momentul de față. Da? Dacă provocarea este construcția unei familii, pentru că e cartea familiei sau a unei relații, cum poți să construiești o relație? Învățând să te conectezi, nu stând în gardă, nu fiind foarte atent la mișcările celuilalt. Aici e vorba despre faptul că tu ești foarte atent să vezi oare dacă îi dau o îmbrățișare sau dacă îi dau un pupic, oare suntem ok? Adică aici ca și cum sunt foarte, foarte atent la mișcările care le fac către celălalt, într-un mod foarte controlat, adică nu-mi scapă absolut nimic, niciun detaliu. Dar nu e despre asta, pentru că asta nu înseamnă conexiune. Tu nu poți construi ceva, o relație sau o familie, fiind aici în oare o fi, oare nu o fi, fiind foarte vigilent să vezi dacă tot ce faci rezonează cu celălalt, da? Cam asta simte aici, asta este controlul pe care îl văd aici. Aici nu e vorba despre asta, aici e vorba că ești de mult provocat să construiești, lasă desumflarea asta, dezamăgirea asta, dezamăgirea față de tine, față de acțiunile pe care le-ai făcut în trecut, care n-au funcționat, care au ieșit exact pe invers, după cum am zis mai devreme. Lasă energia asta, ieși de acolo, din propria dezamăgire și acționează conectându-te, învățând să te conectezi cu adevărat la celălalt. Disciplinează-te ca un copil mic și să, nu știu, într-un fel sau altul să zici așa, ok, domne, ce trebuie eu să fac ca această relație să se construiască sau să se reconstruiască sau să o construim cu baze sănătoase de la început, este ca eu să mă disciplinez ca un copil care e la școală. În fiecare zi învăț un lucru despre partenerul meu sau încerc să-l redescoper. Pentru că aici avem un partener, poate pentru unii dintre voi aveți de-a face cu o zodie de apă, Rac, Scorpion, Pești. Dar nu neapărat, aici avem Gemeni, aici avem Berbec, Scorpion din nou. Nu are importanță zodia. Ideea este că tu ai un partener care are nevoie de atingere sufletească, are nevoie de apropiere sufletească, are nevoie de anumite detalii probabil de la tine, nu să te vadă doar așa, domne, uite, fac ca la carte, corect, da, nu, sau să te vadă că ești foarte atent dacă are o stare sufletească bună sau nu. Nu e despre asta, nu se construiește așa, se construiește învățând ca un copil, pui burta pe carte și înveți, domne, și te disciplinezi să te apropii la nevoile acestei persoane. Nu înseamnă să faci pe plac, atenție, făcut-o pe plac e ce făceai înainte. Îi făceai pe plac și după cum am zis, tot timpul totul era ăla dezamăgit că nu era suficient oricum, nu era ok, nu că nu era suficient, nu era ok cum făceai lucrurile. Pentru că nu te conectai în realitate sau nu te conectai cu adevărat sufletește. Tu trebuie să înveți ca un copil să te conectezi sufletește. Nu știu de ce ți este atât de greu să te conectezi sufletește. Atenție! Unii dintre voi poate că aveți, nu știu, cine știe ce dominație sau dominare pe harta voastră natală și aici nu vorbim de, că acum puteți să-mi ziceți în comentarii, că leu dă tot ce are mai bun în el și da, niciun leu nu e ca celălalt, ca să ne înțelegem, da? Nici un berbec nu e ca celălalt, nici un scorpion nu e ca celălalt. Aici vorbim despre cei care, dacă voi, aici atenție, au un alt aspect. Dacă voi în trecut, ce s-a întâmplat este că între voi
A existat aici un mare dezastru din punct de vedere emoțional. Un mare dezastru care probabil a dus la o dezamăgire emoțională extraordinar de mare, care încă se vede prezentă în sufletul tău. Dacă tu, ego-ul tău a fost aici foarte, foarte rănit, foarte, foarte îndurerat, foarte dezamăgit, atitudinea ta continuă și faptul că nu reușești să te conectezi cu adevărat emoțional de persoana de lângă tine și automat nu poți să construiești, că de-aia ești provocat, da? Este pentru că ego-ul tău încă este rănit. Tu caută, în momentul de față, caută să vezi dacă, într-adevăr, mai are rost să trăiești în atitudinea de superioritate din cauza rănilor din trecut. Și poate că ți-ar fi mult mai ușor să înțelegi că dacă într-adevăr tu îți dorești relația asta, că aici e vorba despre asta, doamne, dacă ești provocat să construiești, tu vrei relația asta sau nu? Întreabă-te. Întreabă-te de ce trăiești încă în sentiment de desumflare emoțională, de tristețe și de dezamăgire, doar din cauza acestui ego rănit. Atenție mare, întreabă-te, ca să nu mai continui eu să vorbesc ca moara stricată, da? Pentru că dacă tu îți dorești această relație și ești provocat să o pui pe picioare, tu trebuie să ai o altă atitudine, nu atitudine de eu aici îmi impun părerea, îmi impun respectul, am dreptul să mă impun pentru că tu m-ai rănit cândva. Atenție mare la acest aspect. Asta nu înseamnă conexiune, asta înseamnă că ai de ales. Ai de ales să înveți să te deschizi din punct de vedere emoțional și să te vindeci, dacă îți dorești relația asta, sau ai de ales ca această provocare care înseamnă o construcție, alege să comunici din punct de vedere foarte deschis așa, din inimă, da? Să comunici de ce ești de piatră. Spune celuilalt. De ce nu funcționezi să te conectezi din nou cu persoana respectivă? Pentru că pentru tine e un fel de chinuială, într-un fel sau altul, aici tot chinuială avem. Da? Vorbește. Despre asta e vorba. Nu servește la nimic nici să faci pe plac, nu servește la nimic nici să stai să stai în atitudinea împăratului în care să zici trebuie să faci cum vreau eu pentru că m-ai rănit și m-ai dezamăgit. Nu. Nu se construiește nimic. Tu alegi. Da. Dacă e vorba despre construcția unui proiect sau cumpărarea unei case sau ce știu eu aici, care e provocarea pentru alții dintre voi, aici vedem semnarea unui contract, într-adevăr. Acel contract, citește-l bine. Citește bine. Indiferent că e vorba despre un împrumut, indiferent că e vorba despre un contract de, nu știu, începi un job nou, un contract de asociere, un contract de... Ce contracte mai există? Nu știu, vânzare-cumpărare. Ochii mari, așa, cât cepele, citește literele mici în special, da? E nevoie de siguranță, că atunci când am ceva de semnat, Doamne, ochii cât cepele, ca rezultatele să fie pozitive, ca să fie așa pe sufletul meu, să zic, da, ok,
sunt în păcat. Dacă nu-mi convine ceva, pentru că dacă eu sunt vigilent, citesc acolo bine toate literele mici și sunt aici foarte impunător, trebuie să fii impunător și să zici o chestie abțin că, nu știu, în contractul ăsta, clauza asta nu e ok, clauza asta nu e ok, ai dreptul să spui, înainte să ajungi să semnezi contractul. De aia zic că e vorba despre a deschide ochii bine. Da? Sau informează-te. Zici, ok, stai așa, că eu am nevoie să-mi iau contractul acasă, mă duc să-l consult cu un avocat și apoi discutăm. Dar aici, din nou, fermitate, n-ai cum să fie altfel. Când e vorba de semna contracte, da? Cam asta e, dragii mei. Wow, foarte tare la voi. Hai să vedem surpriza. Nu este o provocare negativă, să zicem așa, nu? Dimpotrivă, e o provocare ca tu să te, într-un fel sau altul, să vezi cum trebuie să faci lucrurile de acum înainte, pentru că indiferent cum le-ai făcut în trecut, nu ți-a mers bine, nu ți-a fost așa ca și cum ți-a explodat în față acea ca la artificii, când îți explodează dintr-o dată în față că n-ai fost atent, da? Surpriza. Marea Preoteasă. Interesant. Marea Preoteasă vine cu surprize din astral, dacă vrei. Intuiția ta, intuitiv, nu vine să spun că vei ști să rezolvi, indiferent de ce surprize vin către tine în această perioadă. Pentru unii dintre voi pot fi surprize la nivel privat, nu știu cum să mă exprim, adică, nu știu, în viața ta privată, lucruri care până acum au fost așa foarte intime, poate au nevoie de o rezolvare și surpriza e că vei rezolva acele lucruri, acele intimități prin intermediul intuiției. Așa, intuitiv vei ști cum să faci față acelor lucruri private, îmi vine să zic. Surpriza pentru alții dintre voi poate fi și, domne, uite, nu știu, hai să spunem învățare într-un fel sau altul. Pentru că Marea Preoteasă întotdeauna vine cu, are cartea în mână, vine cu surprize de genul ăsta. Mi se năzare să studiez ceva care poate are legătură, de ce nu, cu partea asta spirituală, cu partea, nu știu, poate fi și religie, poate fi dezvoltare personală, lucruri oculte, deci științele oculte mă refer, da? Deci aici sunt multe, pot fi multe maniere în care să interpretăm această carte. Eremitul, lumea, pași de bâte, și regină de monede. Azi de cupe avem la capătul cărților. În cazul în care vorbim despre rezolvarea sau surpriza este, domne, uite, niște lucruri intime, care eu le-am ținut așa cumva private sau în intimitatea mea, da? N-am vrut să, discreție mult aici s-a întâmplat, intuitiv știu cum să le scot la suprafață, într-un mod diplomat aici. Să înțelegem, energia Marii Preotese este una de diplomație, de nu neapărat corectitudine, ci Marea Preoteasă are acea atitudine de îți spun niște lucruri, pentru că ea le spune prin învăluire, nu te lasă cu adevărat, nu spune propoziția clară, A plus B egal C, să zicem, da? Nu spune așa. Îți spune prin învăluire. Dacă vorbim despre acele probleme intime în care tu ai păstrat discreția, surpriza este că intuitiv vei ști cum să rezolvi acele intimități. Hai să spunem așa,
printr-un joc de cuvinte sau prin faptul că îmi dau seama, domne, că și dacă am păstrat pentru mine anumite lucruri așa, în privat, nu prea m-au ajutat să ascund anumite trăiri sau să ascund anumite evenimente. Nu m-a ajutat. Și intuitiv vei ști cum să... Îmi vine să zic cum să dai din casă. Uite, nu știu de ce îmi vine mesajul ăsta. Vei ști cum să dai din casă fără să lași loc nu, e exact invers. Lăsând loc de interpretări. Da? Lăsând loc de interpretări. Cine vrea să știe ceva intim despre tine sau ceva ce ai ascuns tu sau ai ținut în privat, îi vei lăsa să interpreteze ce vor ei. Tu vei spune așa niște lucruri, pentru că intuiția ta te ghidează și zice, băi, zi aia, lasă-i să creadă ce vor, nu știu, habar n-am. Da. Acum, eremitul, avem 3 personaje aici. Eremitul, pași de bâte și regina de monede. Putem să vorbim despre un cuplu și copilul. Dacă e vorba despre lucruri intime, din familia ta, din relația ta, așa, foarte de suflet, aici vorbim despre, ok, din nou avem intimitate și celălalt este o persoană privată căruia nu-i place să dea din casă. Ideea este că voi aici, între voi e nevoie să se închidă un capitol. Poate capitolul ăsta are de văzut cu aceste lucruri care s-au tot, nu știu dacă neapărat s-au băgat sub preș, s-au mușamalizat. Da, ăsta e cuvântul corect pe care îl tot căutam. Ceva ce s-a mușamalizat, într-un mod surprinzător, veți găsi soluții în această perioadă, alături de cei apropiați ție, vei găsi soluții să se termine sau să închideți capitolul ăsta de mușamalizare, comunicând, da? Comunicând, vorbind, da. Dar lăsând acel loc de interpretări. Sunteți volubili, vine să spun, amândoi, și tu și celălalt. Aici e vorba despre, probabil că nici părinții, nici copiii, părinții tăi sau copiii tăi, ai voștri, nu vor ști cu adevărat realitatea niciodată. Și ca și cum, ok, acum vom vorbi ultima oară despre asta, pentru că e nevoie să se închidă o dată subiectul ăsta. Da? Problemele noastre sunt problemele noastre. Avem și bune, avem și rele în relația asta. Nu știm dacă o să ne despărțim sau nu. Deci aici e o chestie așa, ca și cum intuiția ta îți va zice, spune asta, spune alaltă, celălalt și el la fel, da? Are modul lui în care vine cu câte, nu știu, aportă și el acolo ceva, da? O soluție. Și aici ca și cum, ok, vă las sau voi veți trage concluziile singuri, da? Și mama și copilul vor trage concluziile. Mama ta, adică tu ești aici într-un cuplu, ca să ne înțelegem, că poate nu înțelegem ceva. Ăsta e partenerul tău, tu ești asta, da? Marea Preoteasă. Ați tot mușamalizat între voi că ceva se întâmplă și că, doamne, voi știți că sunteți persoane madulte, wow, ce tare! Sunteți persoane adulte, sunteți persoane mature, da? Înțelepți amândoi, într-un fel sau altul, fiecare cu înțelepciunea lui, că aici avem doi înțelepți diferiți, ce problemă e? Da? Tot ce ați mușamalizat și știți că, băi, hai că trebuie să terminăm cu prostile odată, aici, intuitiv, îți vei lăsa părinții
mama, tata și așa mai departe, și copiii voștri comuni, îi veți lăsa să tragă ei concluziile, să interpreteze ei cam ce vor din ceea ce voi vreți să dați din casă, că nu o să dați din casă tot. Cam asta e ceea ce simt aici. Nu știu dacă e neapărat vorba despre o despărțire, atenție, nu cred că este asta. Aici avem un as de cupe, poate fi vorba despre o reinițiere, se încheie, domne, capitolul urât și deschidem altul. Dar nu vreau să știe, niciunul dintre noi nu vrem să știe ceilalți, nici copiii, nici părinții noștri, nu vrem să știe intimități din problemele noastre. Da? E ca și cum rufele murdare se spală în familie, dar nu de față cu copiii, nici de față cu părinții, cât am fi noi de familie. Cam despre asta este vorba aici. Dar ceva se termină și ceva începe. Da? Dacă nu e vorba despre voi, da? Că, aici vorbim despre voi, dar poate nu e despre voi. Surpriza poate fi din partea unui părinte, poate fi mama aici. Sau, mă rog, o figură care pe tine te inspiră foarte tare. Marea Preoteasă este o persoană care are foarte, hai să spunem așa, multă cunoaștere spirituală și în această perioadă vei contacta, sau această persoană te va contacta pentru a te ajuta să găsești o soluție la o problemă cu care te confrunți și pe care nu știi cum să o depășești. Aici e nevoie să depășești ceva, să ajungi la o concluzie ca să poți să treci la un alt nivel, da? De înțelegere a situației respective. Aici e nevoie de acțiune pentru unii dintre voi, acțiune concretă, e ceva, această persoană îți va spune lucruri concrete, îți va spune, tu trebuie să faci aia, aia și aia, nu poți să te abazi de la drum dacă vrei să ajungi să crești, dacă vrei să ajungi să treci peste ceea ce s-a întâmplat. Sau, mă rog, problemele pe care tu le ai, că știi că trebuie să ajungi aici la o concluzie, că tu tot cauți soluții și nu reușești să le găsești. Despre asta e vorba. Poate fi pentru unii dintre voi o consultație în privat, de ce nu? Cu o persoană, uite, de exemplu, cum fac eu, talări private, nu știu, poate vrei să mă contactezi. Găsești numărul meu de telefon în descriere, dacă vrei. Da, deci aici cineva, o persoană, te ghidează, îmi vine să spun. Are legătură cu un nou capitol în viața ta. Că e pe plan profesional, nu are importanță, sau al relațiilor nu are importanță. Aici începe ceva nou. Da? Cam asta e ceea ce vedem. Foarte tare. Vă pup, dragii mei, nu mai am altceva. Ne vedem data viitoare. Wow, câte minute am făcut aici la voi. Ceau!